Bună ziua, dragi prieteni! Din nou vă salut în numele Domnului Iisus Hristos și iarăși vreau să vă încurajez din Cuvântul lui Dumnezeu. Iarăși vreau ca să citim împreună din Sfânta Biblie. Astăzi citim din cartea Deuteronom, care se numește, cu alte cuvinte, repetarea legii sau încă o dată despre legea Domnului. În această carte, Moise, autorul cărții, explică poporului lui Dumnezeu încă o dată legea lui Dumnezeu. E ceva interesant când noi ne gândim la Dumnezeu. Dacă Dumnezeu împovărează viețile oamenilor, dacă Dumnezeu are niște cerințe față de noi, de oameni, și dacă sunt grele aceste cerințe, oamenii zic că fiecare își duce crucea în spatele lui și uneori această cruce este foarte grea. Ce să facem noi ca să corespundem acestor standarduri lui Dumnezeu? Ce să facem noi ca să fim plăcuți în fața lui Dumnezeu? La toate aceste întrebări ne răspunde Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu. Deci astăzi citim la Deuteronom, capitolul 10, versetele 12 și 13. Niște versete extraordinare, foarte, foarte interesante. Vă încurajez să citim împreună. Acum, Israele, ce altă cere de la tine Domnul Dumnezeul tău, decât să te temi de Domnul Dumnezeul tău, să umbli în toate căile Lui, să-L iubești și să-i slujești Domnului Dumnezeului tău din toată inima ta și din tot sufletul tău, să păzești poruncile Domnului și legile Lui pe care ți le dă astăzi, ca să fii fericit. Amin. Deci, uitați-vă, primul lucru la care aș vrea să vă trag atenția dumneavoastră, că Dumnezeu vrea ca noi să fim fericiți. Dumnezeu nu vrea ca noi să fim zgârciți, mâhniți, supărați, chinuiți, bolnavi, săraci. Că toate lucrurile acestea sunt lucrurile opuse de fericire. Dumnezeu vrea ca noi să fim fericiți. Dumnezeu vrea ca noi să fim satisfăcuți, ca toate nevoile noastre să fie acoperite. Domnul Iisus Hristos ne învață: aduceți la mine toate grijile voastre, toate poverile voastre. Învățați-mă de la mine, eu vreau să vă dau odihnă, pace, binecuvântare, bogăție, sănătate, vindecare, iertare. Un duh de bucurie în viața noastră. Așa este Dumnezeul nostru. El vrea ca noi în primul rând să fim fericiți. Niciodată ca credința în Dumnezeu să nu devină o povară pentru noi. Este atât de greu să crezi în Dumnezeu, trebuie să plătești atâtea taxe și impozite. Nu despre aceasta învață Biblia. Dumnezeu vrea ca noi să fim fericiți. Asta aș vrea să pun ca și temelie în gândul dumneavoastră. Dumnezeu vrea ca dumneavoastră să fiți fericit sau fericită. Dar a doilea lucru ce spune Moise aici, că Dumnezeu ne cere ca noi să căutăm fața Lui. Cu alte cuvinte, Dumnezeu ne cere ca nouă să ne pasă de El, ca noi să aducem aminte de El în fiecare zi, ca noi să ne temem de El. Adică în ce mod? Să ne temem să-L supărăm, să ne temem să păcătuim, să facem ceva greșit, ce nu este după voia Lui, ce nu este după placul Lui. Asta vrea Dumnezeu de la noi. Și atunci, cu toate acestea, fericirea ajunge în viețile noastre. Eu vă binecuvântez astăzi și vă doresc ca binecuvântările, prezența, pacea lui Dumnezeu, sănătatea, vindecarea în numele lui Iisus să vină în viețile dumneavoastră. Amin.